Cele 3 rețete pe care o să vi le prezint eu sau cele 3 preparate pentru tuse nu o să înlocuiască mersul la medic sau un tratament medicamentos. Cu acestea veți suplimenta tratamentul pe care îl aveți dumneavoastră sau o să vă ajute la o tuse foarte ușoară. Dacă aveți probleme mai grave, eu zic să mergeți la medic și folosiți și aceste 3 rețete în paralel. O să vă ajute foarte mult. Bună ziua și bine ne-am găsit la un nou clip. Astăzi, pentru că a venit sezonul rece, într-un final și la noi, a și nins un pic, o să vă împărtășesc câteva remedii naturiste. Cele 3 preparate le vom folosi pentru tuse, dureri în gât și dureri de cap cauzate de sinuzită. Toate acestea sunt remedii naturale pe care le puteți face chiar acasă la dumneavoastră foarte ușor și foarte rapid. În perioada aceasta am și eu o problemă cu tuse, de aceea o să fac un decoct, un ceai oarecum, din ceapă, nuci și îndulcit cu miere. Eu am o miere de cumpărat. În perioada aceasta nu mai găsesc la producători pentru că albinele sunt și ele în stupul lor. Pe lângă acest decoct o să vă mai prezint încă 2 rețete pe care le folosesc în această perioadă. Pentru prima rețetă pe care o voi face astăzi și o voi bea, folosim 3 nuci pe care le vom sparge. Deci doar le spargeți. Folosim o ceapă, o tocăm foarte, foarte mărunt, tot cu coajă. Deci nu îndepărtați coaja, o spălați și atât. Cele 3 nuci și ceapa tocată trebuie să le amestecați într-un vas în care să vă încapă jumătate de litru de apă. Eu am acest ibric și voi pune nucile cu tot cu coajă. Eu voi amesteca un pic aceste nuci. Dacă a rămas întreagă, să o faceți un pic mai măruntă. Eu voi pune o jumătate de litru de apă și le voi fierbe 15 minute. Până fierbe preparatul nostru, decoctul nostru, vă mai prezint încă o mică rețetă. Tot pentru tuse în principal, dar și pentru durerea în gât. Luăm o ceapă, o radem foarte, foarte fin. Eu nu o să-l prepar astăzi pentru că am deja pe foc. Stoarcem sucul de la ceapă și în acel suc rezultat punem 2 lingurițe de miere. Amestecăm bine, lăsăm cam 30 de minute și luăm de 3 ori pe zi, cât o linguriță. Luăm 2, 3, 4, 5 zile. O să amelioreze foarte mult tusea și durerile în gât. Al treilea preparat o să includă și lămâie. Vom folosi 2 cepe, o lămâie stoarsă, totul fierbem într-un litru de apă. Unde fierbem trebuie să radem și coaja de la lămâie. Acum trebuie să căutați o lămâie unde se poate folosi coaja. Vedeți pe etichetă, are substanțe chimice în coajă, nu o să vă ajute la nimic. Tot acest preparat îl fierbeți pentru 15 minute, după aceea strecurați tot și după ce s-a răcit îndulciți cu miere. Nu trebuie să răcească complet, trebuie să fie undeva la 30-40 de grade. Mierea după 60-70 de grade o să-și piardă câteva proprietăți. Nu este toxică, cum spun mulți, dar nu mai are vitamina C în primul rând, mai produc câteva schimbări. Aceasta ar fi a 3-a rețetă. Acum eu o să mă duc să verific ibricul nostru, pentru că e aproape gata ceaiul, și să vedem cum a ieșit. Am adus și preparatul nostru, să-l pun aici în mijloc. L-am fiert 15 minute, acum îl voi strecura și îl voi pune în pahar. Cam așa trebuie să arate la culoare. Eu peste acest preparat voi stoarce și un pic de lămâie, pentru a-i da și un pic de gust mai bun și pentru a ajuta și la răceală. Întâi masați un pic lămâia și acum o tăiem. Nu puneți foarte mult.
Și după ce s-a răcit un pic, acum puneți mierea. Dacă vreun apicultor se uită la acest clip, să ne spună și nouă în comentarii exact de ce nu se pune mierea într-un ceai fierbinte. Poate știe mai bine decât mine, ne poate oferi mai multe detalii. Știu că la peste 40 de grade distrugem vitamina C și câteva enzime sunt distruse. În concluzie, puneți mierea atunci când ceaiul este ușor de băut, fără să vă frigă, și să-l consumați pe tot în aceea zi. Ca să și gustăm acum. E foarte gustos. Încercați-l chiar și pentru copii, că este foarte bun, pentru că mierea, în combinație cu lămâia și cu acest ceai, are un gust super. Eu îmi voi termina ceaiul. Aștept în comentarii și părerea voastră dacă ați mai încercat acest ceai și dacă mai aveți alte rețete de care poate nici eu nu știu, aștept să mi le împărtășiți și mie. Uitați de butonul de like, subscribe și mult noroc! La revedere!